Da? Da, masa toate când am avut bani. Cum, întrebarea asta, de exemplu, Mihai are la fel, Mihai are, deci are 15 secții care sunt în 3 locale, deci de fapt au 3 zone de votare. Uite 5 secții de votare pe fiecare. Bun. El are 60 de 60 de echipe, dacă zic așa. 60 de lideri. Câte 20 pe zi. Problema e că la el fiecare lider nu aduce votul numai la o secție de votare. Mai are și foarte înalt, au mai listă, trei, au da? listă de 6.000 de oameni. Fără lider. Bă, 6.000 de oameni pe listă. 6.000 de oameni. Problema este așa. Ha, Georgi. Că va fi o zi extenuantă. Cine are experiență, lui nu au experiență. Nu sunt pe vechi, să știe bătălia. Bun, deci e foarte important la el, că Mihai trebuie să pregătim cum îi gestionez pe ăștia. Adică eu vreau să strâng pe ăștia 60. Hai să hotărâm. La ce oră terminăm votarea? Totuși să aduci 6.000 de oameni la vot. Ca să aduci 6.000 de oameni la vot, trebuie să ai cel puțin 100 de alegeri. Bă, ai 15 secții de votare. Hai să lămurim, nu e... Îți trebuie 6-7 oameni. Deci dacă faci cu votarea 300-400 de oameni pe fiecare secție. Dacă nu ai măcar... De când aici plecăm cu mașină, nu? Dacă nu ai măcar 50 de alergători, se aducă 5 și facă 2-3 curse fiecare, va fi problema și cu mașinile. Unde ne hăituie poliția, ne va hăitui. Ce ai venit tu, doamne? De ce ești la 3 ore la secție? De ce dai tu oamenii? Nu mai ține cont de nimic în ziua aia, mă, lăsați-mă cu textul ăsta. Vă spune că poliția se va duce în ziua aia. Vă spune, da, ce, dacă va fi cu bani, atâta tot. Da? Da, poți chema pe Mai avem Așa. De ceea ce și primul exemplu major este că azi toată manifestarea care e văzută pe Cruciale n-am avut niciun fel de autorități. Nu ne-au oprit nimeni. A trecut cu până dată? Și nu o să vă opri. Ei nu, vreau să spun, că și că imediat te oprește, m-a sunat de la jandarmerie, m-a sunat de la Putești, m-a sunat, băi, regula e asta, dacă nu vă opresc, vă dispersez, vă dau amendă. Care e regulamentul? Păi la voluntate cine ai făcut, că nu te-ați aprobat. Da. Ei, noi ne-am depus. Păi nu dă mie de asta mie, că se spune că chestia, ce-a făcut nenorocitul. A făcut zilele, A făcut crossul ăla și zice că e pe toate traseele, cum o să-ți dai ție aprobare? Și el e prost. Îl suspectăm de orice, dar nu de prostie. așa. Acum, deci a fost la Droiesc, am fost acolo super tare, am vorbit cu o grămadă de primari, toată lumea e ancorată. Te zic, am văzut un mesaj de întâlnire, echipă, ești membru al echipei când obții atât cât poți. Adică, dacă puteți să obții 90% și 80%, înseamnă că nu ești în deci. Și atunci, și aici, dar nu aveți electorat, unde e Sebi? Nu aveți electorat comun? Adică oameni care... Sunt ai lor să fie și Exact. Vă spun de ce, adică grupuri de oameni, un cartier, într-o chestie în care să aveți bănuiala, că pentru că pe aia trebuie să te strâni la vot. Da. Da? Aia, dacă nu te trezești tu primul, cine ia primul, fiecare contabilizați, fiecare echipă are... Dar nu. Sunt oameni pe care E sensibil. Nu toți știm că indiferent ce se întâmplă, dacă ies la vot pentru tine. Aia atunci mai încolo mai... Problema e ăștia care, exact, care sunt așa, mai amețiți așa, în două luni. Aia, cine ia primii, o aia votează. Deci aia trebuie... Vii domnul Sebi. Mamă, săracă. Era o vreme din Trimiterea. Păi n-aveam decât de ce să dă eu. Nici nu-i număram ca pe ăștia. Auzi, au plecat primarii roșii în 2007 la Viena. Nu știu pe care am chemat, am chemat pe unul, nu știu, bă băieți, eram la Ministerul de Interne, vă dau un sfat. Nu sunteți singuri acolo. Nu faceți prostii, vă spun eu la cât plecați cu Consiliul Județean, e imposibil să nu fie măcar unul dintre voi.
A doua zi, dimineața la prima oră mi-a venit nota de la 12. L-a sunat pe Bobi. Bobi, pută-i în gură, ce te-ai să ție, mă, să nu scoți teancul de 100, să scoți alea de 500, să nu faci leacă. Tu, de unde știi? Ei, nu te-a spus de unde să știu? Nu te-a scrie unul acolo, știi? Prostul. Da. Pe Cornel îl știți voi, pe Cornel, candidatul nostru acum de la Consiliul Județean de la Chiajna. Eram cu Robert, cu Consiliul Județean, cu Robert, cu el și cu Marius de la Consiliul Județean de la Grădit. Cu 2006, da? La Bruxelles, la o întâlnire acolo. Băi, cine a fost? La Bruxelles a fost un... Nu? Marius zice, fetiță, bla bla bla. Mă mânca vata. Băi, era o jamaicană, nu știi ce să facă, s-o pus-o să moși din ea. Băi, era așa de frumoasă, avea, lucea pielea pe aia. Și le zic la ăștia, bă, vedeți că e cu șampanie, nu vă repezi să scoateți bani, să faceți ceva, că nu mai plecăm acasă ca proștii, vă spun eu. Ce să spun Cornel al meu, după 2 șampanii de alea, s-a scos un tank, așa. Le-am văzut pe alea că au făcut ochii. Ei, să hai să mergem acasă, băieți, că acum, până nu ne iau astea toți banii în buzunare, nu ne lasă. Deci nu mai... Adică voi dă până la un... Da, exact. Am plecat acasă, i-am luat acasă, hai acasă. Sunt oameni care trebuie să luăm la prima oră noi? Avem și noi Avem, pe fiecare zonă există. Avem, bă, bătrânei albe mai. la care îi prinde primii. Care îi prinde primul. Avem. Da, da, mai pun din de seara. Noi îl dăm de noapte, probabil. De ce vă zic chestia asta? În 2005, când am luat eu președinte la PNL, oamenii votează PSD-ul. Oamenii, în primul rând, deci să duc mai repede spre PSD decât spre PNL, sunt mai obișnuiți cu PSD-ul decât cu PNL-ul. Uite așa, și ca să vedeți unde am ajuns, gândiți-vă că în 2014, la parlamentare, candidat Sabo, nu vă spărați bine, candidat Sabo, cu copilul la păzune, din 10, care a 100, mă. Deci oamenii nu s-au uitat, s-au uitat la primar, că să câștigam, pe la europarlamentare am luat 20% și la parlamentare am luat 50%. De ce? Atunci s-a băgat primarii. Deci la mine s-a făcut transfer de imagine, eu lui Gicu, că poate eram astăzi, bă, Gicu nu dispărea pe mine, bă, nu ești de primar. N-am nuit cu tine, să-ți dea Dumnezeu sănătate, e fratele meu, bă, nu ești de primar, nu poți, mă faci de râs, nu ești pregătit. Dar el nu era pregătit niciodată. Asta vreau să vă întreb, dacă cum v-ați înțeles aseară? Cu cine? Cu Gicu? Da. Gicu a fost un băiat de anul 20, să fiu la rană. Cel mai credincios soldat, între cei mai credincios soldați care au avut Partidul Național Liberal aici. Nu trebuie să-ți depășești condiția, domnule. Bă, frate, sunt oameni bătrâni aici, eu am fost inginer pe timpul Ceaușescu. Erau strungari la care se închina directorul de întreprindere. Oameni meseriași. Și erau ingineri pe care te peșeai, făcea ăștia mișto, mocitorii de el, îi trimitea după să aducă 2 găleți de curent alternativ. S-au dădea flașei. Deci ce să-ți vă zic? Dar nu poți să-l pui pe strungar să fie director, mă, că nu poate. Adică cu tot respectul pentru ăla foarte bun, are și ăla o limită. Cum și directorul are o limită. Toți avem niște limite. Atâta timp cât vezi limita, ești un om de respectat. Deci dacă Georgica al meu, dacă Gicu al meu înțelegea, eram la mare acum. Păi stăteam numai așa. Eram la mare. N-am înțeles. Pirelli, aia care fac anvelopul, a venit la mine în 2007 când era la întâlnire și a spus, domnul Meiți, doamne, vă rog eu frumos, faceți bine centură a orașului, nu pot să scot marfa, domnule, deci eu am cerere să vând cauciucul, dar nu pot să o car. Fabrica merge, nu pot, n-am pot să o scot. N-am pot să o scot, domnule. A schimbat lumea. Hai să mergem.